De astăzi o să vă arăt cum să vă băgați mod pe Minecraft Pocket Edition 1.15.3. O să avem nevoie de mod locator și de block launcher. O să intrăm pe mod locator. Dăm la mod. Dăm la 0.15. Și ne alegem de aici modul. Eu vreau cu arme. Dăm import. Intrăm pe block launcher. Dăm pe asta, dăm pe manager mod. Apare aici Guns. Dăm like, dați-vă o mapă, dar nu puteți să intrați la alții multiplayer, că nu mai vă apar armele. Asta e cam nasol. Noi intrăm. Merge, nu știu dacă o să am lag. Am avut pe mână. Și să vedem. Așa. Apăsă fire să împușcăm. Uitați. Ia. Și arată că sunt săgeți, dar nu sunt. Sunt glanțe, dar așa arată. Și mai și binoclu și armură, toate. Să-mi pun armură să vedeți cum arăt. Ia să luăm niște două pistoale info. Cuțit, să vedeți parașută, scut. La scut, dar nu prea vă folosește scutul. Dar mie îmi place să vă arăt cu parașuta. Dacă o aveți în mână și vă dați drumul la jubor, vi se pune parașuta, dar tot vă stă mână. Și dacă o dați, nu mai aveți. Puteți să vă puneți armura luată de voi. Cam atât.